Biu, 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 biu. Bună dimineața, Ilinca, trezește-te! Bună dimineața, mamaie! Astăzi eu ți-am promis în urmă cu 2 zile că o să mergem la patinar, adică la festivalul de iarnă din orașul nostru. Da, mamaie, îmi amintesc și eu. Hai să mergem. Pentru că nu vrem Acum? să întârziem. Da, acum. Da, acum trebuie să facem și noi magia noastră. Trebuie să ne îmbrăcăm. Haide, vin aici! Pune-te lângă mine, mamaie. 1, 2, 3. 3 Wow, mamaie, Geta, cât de frumoase sunt cornițele tale de ren. Mulțumesc, Ilinca, și tu ești tot frumoasă, da, tot. Ok, deci haide să mergem. O să întârziem și nu o să mai ne primească că ne-am cumpărat un bilet. Ok, haide. Ilinca, te rog frumos, opa! Ilinca, te rog frumos să închide tu ușa, că mama Egeta trebuie să-și scoată motoreta. Stai să verific. Ok. Mama Egeta, ai montat și tu o casă de tortă dulce cum au montat colegii mei la școală. Da, m-am gândit așa, să fim și noi în spiritul sărbătorilor. Mama Egeta, știi minte unde este târgul? Da. Ok, deci hai să pornim. Da, mama Egeta nu se prea meargă în viața astăzi. Haide, mama Egeta. Hai, Ok, Brookhaven Festival Winter. Haide! da, haide. Wow, aici zice că avem 3 activități de făcut. Prima oară putem să ne dăm cu saniuța. A doua oară putem să ne dăm cu patinele și a treia putem să ne urcăm pe copac. Eu aș zice prima dată, că mi se pare mai interesant, să ne dăm un pic cu trenulețul. Dacă nu știai, nu a apărut acolo, dar există, uite. Dacă vine trenulețul aici, noi ne punem pe vagoanele cele din spate. Uite, dacă te pui aici, o să stai. Ce tare, mama Egeta! Știu, nu? Ce vrei să facem a doua oară? Vrei să mergem să ne dăm cu săniuța? Că există 2 lucruri. Să te dai cu săniuța sau cu un balon? Nu știu, eu cred că vreau să patinăm. Ok, patinăm. Stai să ajut trenulețul acolo unde tu... aici, stai așa. Și gata, putem să... Ok, vrei o ciocolată caldă? Nu, dar vreau să-ți fac cutia asta. Ai, Linca, de ce faci așa? Slăvești mamaia. Ok, nu vreau ciocolată caldă? Să-i iau și eu una să beau. Ce bună e! Nu să te cerete până. Și e foarte, foarte bun. Linca, să știi că a mea are căniță. A mea are căniță albă. Bine, acum haide să mergem la patinoar. Eu mai am fost la patinoarul ăsta. Deci o să... Mama e nu prea. Da, știu că tu nu știi prea mult să patinezi, dar eu sunt o expertă. O să te învăț, haide. O să luăm prin... Vino după mine. Lasă-te liber. Linca, să știi că mama Egeta știe să patineze, dar nu știe engleză, că ziceam că acolo nu înțelegea ce scrie. Eu te aștept aici, haide. Hai. Da, ai dreptate, mama Egeta. Uite, vrei să vezi ce trucuri pot să fac? Tu stai aici pe margine, să nu te lovesc. 1, 2, 3 și...
Linca! Ok, cam asta a fost. O să luăm și pe aici. Hai, vină, mama Egeta. Ok, Linca. Haide. Pe aici. Și pe Hai asta. să luăm. Mai luăm o dată prin tunel? Da, e atât de mișto luminițele acestea. Mi-aduc aminte de când erai cu bebeliu. Au. Ok, acum când ajungem din tunel s-a terminat minutele de ice skating. Acum eu zic să mergem pe munte. Da, acum, deci avem două posibilități. Vină pe aici. Deci, avem două posibilități. Vrei să ne dăm pe ambele? Deci, eu aș zice să ne dăm prima dată pe acest balon, că mi se pare extrem de mare, sau nu știu cum se numește neapărat. Ia unul. Unu? Și o să apăs acest buton. Și primim vreo 100 de dacă ne dăm cu aceste... nu știu cum să le numesc. Hai pe aici și să ne dăm și cu săniuța, că e mai amuzant. Ok, mama e. Așa, mama e slabă, a făcut sport, să alege acum. Haide, vină pe săniuță. Unu, Și ești pregătită? 3 și... Mai vrei o dată Linca de asta vorbești tu? Da, mama Egeta, ce mult îmi doresc. Și până la săniuța. Și acum o să conduci tu, dar fii prudentă. Mama Egeta, o să fiu cât de prudentă pot. Te-ai pus? Ha? Da, Ești pregătită? Oh. da. Opa! Cât de mișto! Vai, frate, nu vine să cred! Nu vreau să încep cu ochii. Ce zici să ne mai dăm o dată și gata? Și apoi Ne dau. vedem ce zica. Deci, eu zic să ne mai dăm o dată și gata cu săniuța, că a fost amuzant. Și să mergem și noi să facem acel hobby, sau cum se spune la voi acum. Am văzut că mi-a scris Vrei cu ăsta? un clip. Da, așa cu ăsta. Că vrea să facă mama Egeta un interviu. Da, deci e o întrebare bună. Eu sunt dispusă, dar să spuneți voi dacă vreți. Opa! O, mama Egeta, ești bine? Da, m-am lovit nițel acolo. Ok, acum, eu aș vrea să ne urcăm pe copacul Brookhaven-ului. Da, ok. Mama Egeta, unde ești? Hai, Linca, că eu deja mă urcasem, eram... Sunt pe aici și ne urcăm iarăși, opa! Ce Hai să vedem cum face mama e să Egeta, nu cădem! Opa! Stai așa să mă odihnesc puțin, că nu mai pot, mă doare spatele. Mama e de ai bătrână. Wow! Mama e de a căzut din... Uite, mama Egeta, ia și tu din asta. Ui! Ce mișto! Dar întrebarea mea este cum ne dăm jos fulgul ăsta de pe noi? Păi eu pot să te dă singur când ajungi pe pământ. A, mie mi l-a lăsat în sacoșă. Mi-a dat un cadou. Mama Egeta, ce mai activități mai sunt? Păi, hai să mai ne uităm pe aici. Putem să ne dăm un pic aici. Bine, nu putem, doar să stăm așa pentru o poză. Uite. Am uitat să zic ceva.
Ilinca? Eu ți-am luat telefonul și am făcut o cazare pentru 2 locuri la această căsuță. Nu se poate, Ilinca. Dar e sigură că e casa asta? Nu prea-mi pare. Mama Egeta, nu este casa asta. Am făcut, nu la această căsuță mă referam, este o căsuță mai departe. Aici am cazat-o numai ca să ne jucăm noi prin ea. În al doilea videoclip o să facem un challenge cine decorează mai bine această căsuță. Ok. Și să nu uităm, dacă doriți să facem un interviu, Să scrieți în comentarii, Mama Egeta, fă un interviu. da, și dacă se scriu peste, nu știu, de astea de comentarii, eu o să fac interviu. Mama Egeta, la 600 de abonați o să facem, că până avem 573. Da. Deci, mai trebuie să facem câțiva abonați, abonați-vă și voi, pentru că nu vă costă nimic. Haideți să luăm și noi ceva aici. Ce bune sunt! Da, și uite, avem, cred că sunt calendare de-astea de Crăciun. Din păcate am o vestere, Mama Egeta. Nu putem să facem, deci ar trebui să mergem acasă. Deci nu mai ne cazăm? Nu prea mai este nimic. Uită-te, prietena mea de la școală, Carmen. Bună, Carmen! Bună, Carmen! Deci, Mama Egeta, prietena mea, Carmen, a plecat, deci eu zic să mergem acasă. Ok, haide! Eu o să îmi iau la revedere la acest loc foarte frumos până tu o să pui mașina. Pa, loc frumos, ai fost o minune pentru noi. Da. Ina, dar stai un pic. Vrei să-ți arăt buncărul Moș Crăciun? Da, Mama Egeta. Vină repede ca să nu plecăm de aici. Deci asta este casa lui Moș Crăciun, după cum poți vedea. Și fiecare o să intră în acest loc și se bucură. Deci, acum, dacă o să mergem, dacă o să mergem aici, o să avem un patinoar micuț, dar o să-ți arăt buncărul. Apăsăm pe aceste ghetuțe. De aici se deschide. Wow! Eu pun toate cadourile. Deci, ăsta este buncărul lui Mama Egeta. Cine știe, este foarte bine. Cine nu știe, asta este. Stai așa, Ilinca. Eu zic să plecăm de aici, pentru că moșa și nu se depune pe lista aceea rea dacă ne vede aici. Dar, Ilinca, să știi că moșul nu te pune pe lista aceea dacă te vede că ești în directorul, dar să nu fugi de la el. Ok. Ok, hai de repede să mergem. Când ajungem acasă, eu am nevoie de un pui de somn. Ok. Ilinca, trezește-te, am ajuns acasă. Nu, scuză-mă, Mama Egeta, am atipit. E ok, dar am zis așa, să știi. Prietena mea, Carmen. Bună, Carmen! Carmen, ce faci aici? Am venit. Mama mi-a zis să-i zic lui Mama Egeta că stau aici o noapte. Doamne, Ilinca, ce m-ai speriat? Bună, Carmen, dar cu ce ocazie pe la noi?
Am venit pentru că mama mi-a zis că aș discuta cu tine ieri că pot să stau o noapte la Ilinca. Da, da, așa este. Deci, da, poți să te duci în camera lui Lincăi, pentru că e un pat mare și puteți să-l împărțiți. Haide, Maha Carmen. Haide la culcare. Oh. Hai. Noapte bună, mama Regeta. Noapte bună. Noapte bună, Linca! Noapte bună, Carmen! Biu, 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 biu. Biu, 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 biu. Noapte bună. Dacă v-a plăcut videoclipul, nu uitați să dați Nu like uitați să vă abonați! și să dați like. La revedere, dragilor! La revedere, dragilor! Vă pupăm! Crăciun fericit! Crăciun fericit!